Seria Regăsirea puterii interioare, între iluzie și iubire adevărată. Ce credeai că îți trebuie versus ce îți trebuie cu adevărat? Episodul 2. Atracția care vine din rană. Există o atracție care apare fulgerător, te ia prin surprindere, îți accelerează pulsul, îți ocupă mintea și pentru că este puternic ajungi să crezi că este iubire. Dar nu orice atracție vine din adevăr. Unele vin din răni vechi care recunoști ceva familiar. Atracția din rană nu este întâmplătoare. Este construită pe tipare emoțională învățată de vreme. Lipsă, respingere, abandon, instabilitate, iubire condiționată. De aceea te atrage cineva care nu e complet disponibil. Cineva care oferă intermitent. Cineva care te ține într-o stare de așteptare. Nu pentru că asta îți face bine, ci pentru că asta ți este cunoscut. Rana nu caută liniște. Rana caută intensitate. Pentru că intensitatea o face să se simtă vie. Atracția din rană se simte ca o obsesie ușoară, ca o chemare greu de explicat, ca un nu pot să mă opresc din a mă gândi. Dar dacă ești sincer cu tine, observi ceva. Această atracție vine cu neliniște, cu frică, cu dezechilibru. Nu te simți ales, te simți mereu pe margine. Și atunci apare confuzia. Dacă simt atât de mult, trebuie să fie ceva important. Dar intensitatea emoțională nu este criteriu de compatibilitate. Este adesea criteriu de activare a rănii. Atracția din rană îți spune, dacă reușesc să-l fac să rămână, înseamnă că merit. Dacă mă alege, se repară ceva în mine. Dacă nu renunț, voi câștiga. Și fără să observi, relația devine un teren de luptă, nu pentru iubire, ci pentru validare. Un semn clar al atracției din rană este acesta. Te face să te îndoiești de tine. Îți pui constant întrebări. Oare cer prea mult? Oare sunt prea sensibil? Oare ar trebui să fiu mai înțelegător? Iubirea adevărată nu își cere să-ți reduci adevărul. Atracția din rană, da. Această atracție nu te întâlnește, te provoacă, te testează, te destabilizează și de multe ori o confundăm cu pasiunea, pentru că pasiunea fără siguranță pare mai intens. Dar există o diferență majoră între chimie și compatibilitatea emoțională. Chimia aprinde focul, compatibilitatea îl poate menține fără să ardă casa. Atracția din rană este ca un foc de paie, spectaculos, rapid, consumator, lasă în urmă oboseală și confuzie. Compatibilitatea emoțională este liniștită, nu te ia pe sus, dar te ține. Și poate cel mai important lucru de înțeles în acest episod este acesta. Atracția nu este verdict despre valoarea relației. Faptul că simți mult nu înseamnă că este bine pentru tine. Faptul că nu simți anxietatea nu înseamnă că e plictisitor. Faptul că nu e dramatic nu înseamnă că e superficial. Rana confundă liniștea cu lipsa de emoții. Iubirea matură știe că liniștea este semn de siguranță. Când începi să te vindeci, se întâmplă ceva interesant. Atracțiile tale se schimbă. Nu pentru că nu mai poți simți, ci pentru că nu mai vrei să te pierzi. Și acesta este începutul unei transformări profunde, că nu mai lași atracția să decidă singură pentru tine. În episodul următor vorbim despre acest moment de schimbare, ce începe să conteze când te vindeci și de ce criteriile tale nu mai sunt aceleași.